prieteni, cam așa arată o casă într-o țară comunistă în 2026. Cer bani pe stradă, iar dacă nu le dai, te scuipă, sunt agresivi. Oamenii încep să aibă din ce în ce mai mulți bani, din bișniță. Cam așa arată un panou electric. Vedeți ce fel sunt cablurile pe aici. Autoritățile nu-i ajută, oamenii trăiesc aici. Cam așa faci prieteni în Cuba. Mizerie peste tot, oamenii își fac nevoile pe străzi. Ca într-o mahala suntem. Când văd asta, mi se ridică tensiunea. M-am trezit că sunt chemat la poliție, oameni care sunt de la 4 dimineața aici și așteaptă. Risc să nu mai găsești bani dacă aștepți prea mult la coadă. Bine ați venit în Cuba, dragi prieteni, în Havana. Medicamentele nu sunt în farmacie, sunt pe piața neagră. Acolo găsești peste tot. În momentul în care pleci din Cuba, părăsești Cuba, pierzi casă, mașină, tot ce ai. Cuba direct din stradă, fără pic de editare, fără cenzură. Bine ați venit în comunism, dragi prieteni. Comunism în 2026. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Bine ați venit în Cuba, una dintre ultimele țări comuniste din lume. Încă de la început toată lumea ne-a spus să nu venim aici în acest moment. Nu am înțeles de ce, poate și pentru că Trump spune în fiecare zi că vrea să ia Cuba. Nici acolo nu am înțeles ce vrea să spună. I do believe I'll be the honor of having the honor of taking Cuba. That's a big honor. Eu voiam să văd această țară de foarte mult timp, iar pentru că ne aflam în apropiere, am spus că este momentul perfect. Sper să nu mă fi înșelat, pentru că încă de la aeroport, de la controlul de frontieră, au început problemele. O să discutăm despre ele mai pe larg ceva mai târziu, așa că rămâneți până la final. O să fie un vlog interesant, sper eu, nu știu la ce să mă aștept, așa că nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane, să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Cuba, dragi prieteni, Cuba unde pare că toată lumea știe ceva, mai puțin noi, pentru că la aeroport v-am spus, ne-au luat la interviu de ce veniți în Cuba acum, ce căutați aici acum, care este scopul, și a durat, cred că în jur de 10 minute interviul, au venit 2 persoane, oamenii s-au comportat perfect normal, nimic ieșit din comun. Este pentru prima dată când ni se întâmplă, călătorim de foarte mult timp, știți, 4 ani de zile, 4 ani și jumătate de acum, full time, niciodată nu am fost trași deoparte și luați la întrebări. Aici s-a întâmplat, oarecum înțeleg contextul, adică mă așteptam să fie diferit, pentru că știți și voi, vedeți la știri, vedeți peste tot, Trump în fiecare zi, aproape în fiecare zi, are ceva de comentat și până acum nu am înțeles ce, poate mă lămuriți voi în comentarii. Ne-au întrebat cât stăm, ce facem, cu ce ne ocupăm, tot, au verificat canalul de YouTube. Am avut o problemă cu internetul, se pare că în aeroport, când ajungi, nu ai internet, de fapt ai jumătate de oră internet gratuit, dar acesta merge abia după ce treci de controlul de frontieră, după ce ai trecut bariera. Până atunci nu merge și nu mi se deschidea viza pe telefon, cu toate că o aveam salvată în telefon și a trebuit să cumpăr jumătate de oră de internet, $1, pentru a reuși să le arăt viza, cu toate că după ce am reușit să o activez, nu le trebuia, pentru că era deja în sistemul lor, cum era normal. Viața aici este interesantă. Este interesantă. O să fac 1 sau 2 vloguri din Havana, o să ieșim și în afara capitalei. Aici arată ca după război, vă spun de la început. Lucrurile sunt extrem de complicate. Astăzi o să luăm Havana la pas, mai bine zis centrul istoric din Havana veche, o zonă care în poze pare romantică, colorată, dar realitatea din stradă se vede cu totul și cu totul altfel. Oamenii schimbă bani, o să discutăm și despre bani, pentru că lucrurile sunt destul de ciudate. Citisem câteva lucruri despre cum funcționează viața aici, dar în momentul în care ajungi, vezi că nimic nu are de a face cu ceea ce știi sau ceea ce credeai, ceea ce am crezut că știu despre Cuba. Suntem de 3 zile, aceasta este a 4-a zi, toată lumea vrea să-ți vândă câte ceva, țigări, trabucuri. Nu am reușit să filmez până acum, mai mult din cauza vremii, pentru că a plouat aproape în fiecare zi, cu excepția zilei de ieri, dar ieri am avut altceva de rezolvat și aici când plouă
plouă torențial, cu trăsnete, cu fulgere. Am ieșit puțin chiar și așa, pe ploaie. O să vă las câteva imagini. Practic nu aveai cum să te deplasezi pe aici. Foarte multe străzi erau complet inundate, apa foarte mare, era complicat. După cum vedeți și în imagini, oamenii abia se deplasau dintr-un punct în altul, dintr-un loc în altul. Where you from? România. România. Democracy now. Yeah. I working before to the embassy, the Romania, Really? in the New Havana, Pedado. Ah, okay, I I understand. bring to the journalists. Ah, okay. First time? First time, yeah. Havana not dangerous. No dangerous? Not dangerous. Can I work Do everywhere? walking everywhere is not dangerous. People are friendly, no? Yes, Havana is 2 million people. 1 million people policeman, the 8 million people robber. Very safe. Very safe. And the main corner is the camera. And policeman is Ah, dressed like you. Yes. I see. Ah, okay. Da, am sesizat și eu asta, o să vă povestesc imediat. all inclusive for All this price. for 2008. Ah, okay. Cuban pesos, national money. All inclusive, June, coffee. But this is for breakfast. yes, breakfast. all inclusive for 1 peso. All inclusive. But dinner? Do you No, have dinner? comida aquí? No. No, Only breakfast. The beer here, how much? Cerveza, ¿cuánto? 300. Do you want the cerveza? National money, national money. Do you want the cerveza? Well, Mojito better. Mojito, no like mojito. a cerveza. No, okay. If you want a beer, I will drink with you. If not, it's okay. No. Dice que sí, porque yo no tomo hacer. Ah, okay. Gracias. So, let me show you the place for latest you can together your wife. This is my house. This is my house. This is mi tío. You are living here, Here y mi tío here. and I'm staying there. Yeah, I know. You know I everything. live here, my friend. You are like police. Me, my friend, no, I like they made friends, you know, Yeah. because the Cuban is very difficult to travel. I know. For It's difficult travel. to go out. Very expensive. Outside the country. Yeah. It's expensive. No. Outside Cuba. Outside Cuba, yeah. And- Another country. And expensive too. Go to for Viñales, Pinar del Río, Santiago because In yes, the country. because it's very expensive for the Cuban people because the salary is very low. Okay. You understand? Yeah. How much is the minimum salary here? Minimum salary in Cuba is 3,050 a month. Cuban? Cuban. Pesos? Cuban. One breakfast? A little bit more? Really? Yes. Yeah, but the people, how can I live with the they people. live? I have family from Europe and America, and send money for the Cuban people here. I understand, yeah. If not, you cannot live. Then many people like to live To leave the because country. it's expensive. Yeah, low. And what is there? What they are selling here? No, but you looking for later. Later. Yeah. It's very beautiful here. Here, And the prices here? it's cheaper. It's not expensive. The mojito here is not the same price to the Hemingway bar. It's more How cheaper. much is the mojito ¿Cuánto here? sería más o menos el mojito? 1000 pesos. National money. Moneda nacional. National. Cheaper. It's this one, national money. Ah, okay. Do you want a mojito? Va. First? I want to try. Can I take video? Yeah. Thank you, gracias. Also, if you have some flaggers in your country, you bring to here. I didn't know. Next time I'll bring. There are many countries here. Haideți că vlogul a început neașteptat. My friend here from Cuba. You are living here? Yes. Yeah. All my life. All your life. All my life. And my grandpa, Bunicul lui? from Korea. From Korea? Ah, South Korea. So your grandpa is from South Korea? My grandpa, I came to Cuba in 1921. Mexico, Cuba. Okay. My grandmother, Cuban. Cuban. You have Korean and half Cuban. Half Cuban. Cam așa se face mojito într-un local care arată... Hierba buena, hierba buena. Hierba buena. Similar, Hierba buena. It's like mint? similar. Similar. Ah, it's not mint, it's It's similar. more better. It's more better. Ah, ok. Seamănă cu menta. Așa arată localul. Natural water.
This is the Hemingway cocktail. Hemingway. Hemingway. Ok. Mojito Gracias. and Cheers. Cam așa faci prieteni în Cuba. Let me try. yeah. Oh, it's different. In Europe, it's different. This one is better. It's better. Am mai făcut un prieten. It's more alcohol here. It's better. Yeah, it's better. Yeah, Where yeah. you from? Romania. But I remember you. Yeah, yeah, my friend. Facem și o poză. Undeva la 2 euro. 2 euro mojito. If you go to the tourist place, Yeah. you don't see the real Cuban life. That is Cuban life. Yeah. You know, Cuban bar with Cuban people. Just be with the real Cuban people. This is the real life. Yeah, yeah. Uite, Che Guevara mi-a adus un... That coin don't possible buy nothing. That is for souvenir. For you remember this guy forever. You know, with this coin you don't possible buy nothing. That is for collection. This is the lane. Yeah. The people come to buy The fruit? the fruit here. It's more cheaper. It's more cheaper. Yeah. Priviți cât este de mare coada pentru a cumpăra fructe. And here inside, Here's maiz. pentru porumb, pentru mălai. This place, my friend, is a private supermarket where you possibly buy water, soft drink, beer. Here. Okay. Private supermarket. It's this is Museum National de Art. Muzeul Național. And this building, why is looking like this? House. Old house, Old case house. vechi. The people I bring to out because it's destroyer. I want to see more real life, not museum. Okay. Museum is for tourists. Okay. It's a problem with the garbage. Why it's like this? The government, The government don't have petroleum for, you know, no petrol. for Vreau să vă spun multe, doar că cam așa a decurs vlogul până acum. Am ieșit pe stradă, am început vlogul și m-am întâlnit cu oamenii. Dacă vă vine să credeți sau nu, un litru de motorină aici costă până în $10. $10? 8 to $10. $10. 1 liter. Celebrele mașinuțe, they are old. Or But I saw there are new cars also. I saw Mercedes, BMW, Hyundai. Yeah. Yes, but only for rich people. rich people. You know, to see this car in New Havana, Miramar. Okay. Their place is the resident place where I live in the people can work into the government. Okay. So they have money, they have everything. And the normal people Not my people here. au o problemă foarte mare cu electricitatea. Omul vinde ulei, paste. They are selling like this, no? Yeah. Hello. This is my friend. Before you leave, you come here, you possibly buy the souvenir for good Yeah, prices. but, Not for now, man. For the now I price of don't the want free. to buy anything because I'm just walking. Hello, good morning. Yeah, I'll come back later with my wife because she will want to buy this. I'm just walking around to see the city. Yeah, I'm staying here. Yeah. And show you the house, the Cuban house, the real life. And then, my friend, this one is the ration car. The people come to every month, 1 day a month, for buy 3 kilos of rice for person Okay. and one ok, person, săpun, one săpun. a month. One They pe lună. a Nu pe month. lună. It's not free. It's not free. Not free. Pay. This is the ration card. Carnetul de rații. Yes. Okay. Cartilla de racionamiento. So you have one of these? You can All people here. All people. o dată pe lună vine. And one bread. O Every pâine. day for person, one bread. O every pâine day pe for zi, person. yeah? It's not free. I'm paid. Yeah, you need to pay, I understand. Ce să zic, bine ați venit în comunism, dragi prieteni. Comunism în 2026, oamenii stau la cozi, cumpără alimente cu rația, so it's crazy. You need to stay in the line to buy bread Yeah. and to buy... This one is the more famous private house de salsa, la Casa del Son. Ok, aici oamenii se distrează, You dansează. can try here the legion de salsa, rumba, bachata. Vedeți mașinile. Să știți că sunt multe, dar nu atât de multe pe cum mă așteptam, pentru că avem foarte multe astfel de mașini. Oamenii încep să aibă din ce în ce mai mulți bani, din bișniță. Aveam în minte un alt tip de vlog în momentul în care am ieșit din casă. O să continuăm așa needitat. Case spaniole, pentru că aici am fost colonie spaniolă. Very old. Very old. Very old. Aici avem o fântână. They are living there. Yeah, but it's crawling. It's okay for Yes. video picture.
the people restoration for yourself because the government no help. They have no help for the government. Autoritățile nu-i ajută și trebuie să restructureze singuri. Oamenii trăiesc aici. Vedeți ce fel sunt cablurile pe aici, cătoarele. My Hello. friends, Hola. Hola. What is this? old house, O casă foarte veche. Spanish, And they are... only Spanish. Now to restoration. Acum să știți că tot centrul Havanei arată așa. Everywhere I saw they are building. This place and by the Canadian people and by the house for made to the hostel. Ok, I understand. Aceste case sunt cumpărate de canadieni și vor fi transformate în hosteluri, în Airbnb-uri. Cuba is a communist country, no? And in a communist country, the people from outside came here and invest. Yes, And it's yes. possible to do that. Yeah. Communism is, This communists. yeah, I understand. Only for the Yeah, yeah. Okay, I understand. Deci acest comunism între ghilimele care se transformă. How is possible the people who working for the army has the Nice car, car, nice. house. The people You who go- work in the army and in the yes, government. no ration, no half ration. They don't have this. Oh, only for the poor people. And the poor people accept that? You accept that? Because my friend, if you go to the street, you ask freedom is 10 years in the year. 10 years in the jail? In the year for you asking freedom is 10 years. Oh, I You understand. ask freedom. Adică nu există libera exprimare și dacă protestezi, 10 ani în închisoare. Ca să ne înțelegem, omul a fost de acord să filmez și să ne povestească aceste lucruri. This one looks like There is the government. The government. government This building. officer. Okay. International- We had something like that in old days in Romania. Like the same, the building. Yeah. And it's easy to find something to work. There is pero work. Work, many work now is private because the government no have it work for the people because the economy is low. It's low. Yes. But why? Why it's low? Because Why the government has no industria, no business, no negocio. Now many people international and finish business to the Cuban people. Many. Ok, foarte multe persoane Look, din look, din look. afară All- au încheiat afacerile cu Cuba. Cam așa arată un panou electric. But it's like this. It's not dangerous. No. Yeah, but maybe kids they are coming and it's not dangerous. No. It's very dangerous, my friend. Dacă ești electrician, ce faci aici? Bine, am văzut și mai rău, voiam să zic, nu știu dacă am văzut mai rău, am mai văzut așa ceva. There are people living This here. is the real life. Ca într-o mahala suntem. Aceste clădiri stau să cadă, clădiri foarte frumoase de altfel, istorice. The real life. my friend. Yeah. This is the old buildings, but they are beautiful. It's not dangerous to go upstairs and uiți ce arată. Se pare că omul cunoaște pe toată lumea aici. You know everybody here. So, what is the biggest problem now here in Cuba? Food. Mâncarea este cea mai mare problemă. Because it's very difficult to find. Because very expensive. my friend. Expensive. Very expensive. Foarte multe clădiri vechi. De fapt, tot centrul este un loc istoric, o zonă istorică în timpul coloniei spaniole. What is this? This one is the people for electricity restoration. They're working for the government. Yeah. This we have the mantenimiento Okay. for the light, for the. So this one work with the petrol, gasoline? No. Ok. I understand. Este cutia cu scule, dacă vreți, mai pe înțelesul tuturor. Oamenii vând săpun, bureți. Everybody sells something on the... But it's legal to sell like this on the street? No, it's not legal, my friend. But the government not happy for help and these people. It's Okay. impossible, you know. So it's not legal, but the police do nothing. They don't care. Yes, because the government and the state is big problem to the many people, the Cuban people, not having for help, you know. I understand, yeah. Mizerie peste tot, oamenii își fac nevoile pe It's a străzi. pharmacy. This one was a pharmacy? Johnson. A fost o farmacie. Two or.
People here has problem with the medicine? No medicine, my friend. No medicine. No medicine. That is the boulevard. This one here. Do you know the this boulevard? You know never to see? Never, yeah. Go to there, go to see to the real life. Oamenii stau la coadă la bancă, așteaptă să se deschidă. It's closed or no? It's the open, people but waiting. there are too many people. Yeah, sunt foarte multe persoane. Avem cozi peste tot. There are lanes everyone. Ne spunea omul mai devreme că oamenii se trezesc la 4 dimineața pentru a sta la coadă și a prinde. The people fighting. They are fighting pentru bancă. Aici sunt la coadă la o bancă. They are here because they want money from the bank. Yes. Oameni care sunt de la 4 dimineața aici și așteaptă. Bine, cred că aceștia au venit mai târziu, cei de la 4 au reușit să intre și să ceartă. They are fighting, they are angry. Because if you are here in the line, maybe you don't find any more money. Dacă risci să nu mai găsești bani dacă aștepți prea mult la coadă. Italian food and Cuban food. Ah, ok. Do you speak Italian? Yes. You speak? I also speak Italian. I speak Italian. Yeah. I speak very well. Ah. Italian. And here you have fruits, Fruit or is the mango. Mango, banana. It's really good, my friend. Yeah, I know. Really good. I have at my Airbnb I bought. It's very good. Banana, plantain or banana? Banana. It's banana. Plantain dish. This sweet potato. Cartof dulce. And potato. this is Mamey. mamey. Fruta. Really good. Breadfruit. So no. This one for frutas. Ah, okay. Really good. Very good. And the fruits are expensive No. for normal No, people? no. Not expensive. Aici un loc unde poți să iei pe cartelă. Deja am început să învăț locurile. So here in Cuba, in Havana, Yeah. if you have dollars, the life is good. The dollar and euro. And euro. No, euro is more better. Euro is more better. Because the price Okay. outside I'm paying more better than dollars. But if you don't have, if you are a normal guy, the life it's critical. Dacă nu ai valută, viața este... Hola, in the future. ¿Puedo quitar medio? Chino. Gracias. And this is because they are working. They are working for the restoration. Yeah, but with the This is the government. government The government. money? Yeah. No government. Ok. Nu cred că o să intru prea mult în politică în acest vlog, pentru că este și domnul lângă mine. O să discutăm în vlogul viitor, pentru că v-am zis, la început voiam să fac un alt tip de vlog, să vă explic ce s-a întâmplat, pentru că a trebuit să merg și la poliție aici, să dau declarații și mai multe lucruri, dar o lăsăm pe mai târziu, o catedrală foarte frumoasă. Omul îmi arată locuri frumoase, baruri, terase. Bread shop in Cuba. Prima brutărie din Cuba. Panaderia. Bara- La prima panaderia in Eh, Cuba. Cam așa arată o farmacie. I don't see the medicine. No, Only no, the medicine, plain. No, nothing. Medicamentele nu sunt în farmacie, sunt pe piața neagră. Acolo găsești peste tot. Am văzut și eu pe stradă, plimbându-mă. Cu siguranță o să vedem și noi foarte multe persoane care vând. Ca să înțelegeți cum funcționează, turiștii, ca și noi, aduc medicamente aici pentru că oamenii au nevoie. Iar acele medicamente, din păcate, din punctul meu de vedere, ajung pe piața neagră, nu ajung la oamenii care au nevoie, pentru că noi, ca turiști, în momentul în care aducem aceste medicamente, le aducem pentru oamenii care au nevoie și vrem ca ele să fie distribuite în mod gratuit. Ei bine, nu se întâmplă așa. Sunt cei care fac speculă și vând aceste medicamente pe piața neagră. Să știți că în multe locuri orașul arată frumos. Parcă sunt în Spania, parcă sunt în Italia, cum este și această zonă care arată foarte frumos. Dar unele locuri sunt de Doamne ferește. Aceasta este zona antică, oamenii cântă. ¿Cómo que te llamas? Dime. Avram, Por eso bine ați cuando venit yo în Cuba, dragi canto, prieteni, în Havana, Hablan siempre para ti, con orgullo, con honor. ¿Qué país? România. Ay, Rumanía, tócame las claves, tócala bonito, muchacho, tú eres el que sabe. Ay, Rumanía, tócame las claves, tócala bonito, muchacho, que el que sabe. Vamos adelante, Rumania, Rumanía, oh, tú lo sabes. Ah, yes. Gracias. Gracias muchos. Gracias. Ahí nada más.
Have a good day. Ya. I will find you here every day Sí, aquí. because I will come. Todos los días estoy aquí. I will come not tomorrow, today after tomorrow with my wife. Oamenii fac orice pentru un ban în plus, iar acest lucru îmi place pentru că este creativ omul. Spun asta pentru că sunt și foarte mulți care cer bani, pur și simplu cer bani pe stradă, iar dacă nu le dai, te scuipă. Mi s-a întâmplat chestia asta. Sunt agresivi. Să nu credeți că toată lumea este deschisă sau toată lumea apreciază turiștii. Foarte mulți au în minte că tu ca turist trebuie să vii aici să le dai bani și cam atât. Iar ei stau, așteaptă, nu fac nimic, nu lucrează. Înțeleg că sunt probleme mari, probleme serioase, dar îmi știți părerea când vine vorba de cercetători și nu mi-o schimb nici într-o țară precum Cuba. For example, if you have money, you want to go outside the country, you can go? It's possible? Now it's possible. Now it's possible. Now it's possible. But 5-10 years ago, Very difficult for yourself. even if you had money. Oh, somebody, the army. No, not that. No. Normal people. No, not them. no. But now it's possible. Yes. You can go outside, You outside. You have money. You can go to like a tourist. Yes. But if you want to go to work outside the country, You need you have the friends. you need to have a friend They there. make contact, for work. Yeah, it's more difficult, but it's possible. Yes. But you need to came back in the country. If you don't came back, No problem. it's no problem, no? No problem. L-am întrebat pentru că eu auzisem că în momentul în care pleci din Cuba, părăsești Cuba, fie pe motiv, nu știu, turistic sau mergi să lucrezi și nu te mai întorci, pierzi totul aici, pierzi casă, mașină, tot ce ai. Ei bine, în acest moment, din câte ne spune domnul, lucrurile s-au schimbat, poți să pleci 10-15 ani, lucrurile tale de aici rămân ale tale. Dar înainte, într-adevăr, dacă erai plecat mai mult de un an și o lună, mi-a spus, sau un an și jumătate, pierdeai tot aici. Vezi ce voi da și prieteni. Când văd asta, mi se ridică tensiunea. So you have big problems with electricity too. Yes. Aici, în centru vechi, problemele nu sunt atât de mari, dar în rest lipsește și 10 ore pe zi. Se spune că aceasta este viața reală în Cuba. Vedeți și voi cum arată. Vedeți ce e aici, dragi prieteni. Sunt în centrul orașului. Aici îl avem pe Che Guevara, da? Cred că este pentru prima dată când o persoană care locuiește aici vrea să filmeze aceste lucruri, vrea ca oamenii să vadă și că îl trăiesc ei cu adevărat. Până acum am mai fost prin astfel de zone cu localnici și voiau și nu voiau să filmez chiar tot, pe când aici... Depende del caffè. El café. Caffè cubano. Wow. Do you want cafe? Voiam să iau o cafea. Hello. Pentru el mai mult și pentru mine, da, pentru că nu-l lăsam singur. Mi-a spus că nu e ok pentru mine, apa pe care o folosesc, că nu e ok pentru stomacul meu. And every day the people like this, on the street. Bien, no lo vi. No, lo he visto. Así paso por casa de la niña ahora ahí. ya. Como el amigo mío. ya está bien. Hello. ¿Todo bien? Todo bien. Dice que voy a esta vez. Ah, bien. Foarte multe magazine din acestea și-au transformat apartamentul în magazin. Unde te uiți există o mică afacere. Mașini abandonate, distruse. Dacă tot am luat-o la pas și vlogul o să fie needitat, haideți să vă povestesc și cum funcționează cu banii, pentru că aici este extrem de ciudat. Trebuie să schimb pentru că nu-ți merg cardurile, nu merge absolut nimic în această țară, știți, embargo, o să discutăm despre asta, nu vreau să le amestec și trebuie să schimbi pe stradă, chiar dacă este ilegal, chiar dacă nimeni nu recomandă asta, nici eu nu vă recomand pentru că este periculos. If I go in the bank, The bank is 120, you know, yeah, 120 pesos, for €1 or for $1. 120 pesos for $1 Yes. In the bank. in the bank, yeah. Outside outside is 500 for $1. 500. For $1. Așa că este de 5 ori mai mult, primești de 5 ori mai mult pe stradă. Este ceva ce nu am mai întâlnit până acum. Nu știu exact
de ce, but why is like this? Because Can you tell me? ese es el mercado negro. ¿Sabido? Pentru a înțelege toate aceste persoane care au restaurante, magazine, toți sunt nevoiți să cumpere marfa și tot ceea ce trebuie în valută, dolari și euro. Iar pentru ei, ca și pentru cei care schimbă, mai avantajos este să cumpere dolari de pe stradă. Motiv pentru care oferă un schimb mai bun. O biserică, un loc turistic, avem foarte mulți turiști aici. S-au nimerit la un botez. Toți cei ce sunt îmbrăcați în alb sunt de religie afro-cubană. Așa că valuta, dolarul cât și euro sunt la mare căutare. El gimnasio de bols. Cam asta vând oamenii pe aici, șampon. Dacă la noi sunt cu zecile pe rafturi, aici 1, 2, cam atât. Cam așa se vinde, ce se vinde aici? O toaletă și altfel de vechituri, o pompă, văd. Cum nu facem, dăm peste gunoaie. Și în momentul în care schimbi pe piața neagră trebuie să ai mare grijă pentru că poți să primești valută falsă. Trebuie să schimbi în locuri cât de cât sigure, pentru că locuri sigure nu știu dacă există. Eu am reușit să schimb cu 550 pentru $1. Spunea că acum, în acest moment, aici nu avem curent. Aici era o zonă unde se dansa rumba. Se balava, nu? Se bailaba, sí. Típico cubano. Totul pare ca după război. Omul s-a săturat de comunism. Spune că statul de 65 de ani îi sclavagesc, ca să folosesc un termen mai frumos față de cum mi-a spus domnul. El știe, pentru că trăiește în comunism, spunea că știe că sunt probleme și în cealaltă parte, dar mai bine acolo decât aici. Haideți să vedem cum arată o casă. Aici este mult mai curat. Cam așa arată casa fiicei lui. Cam așa arată. Hello. Hola. Hola. This guy to restoration, the window, the house. Oamenii lucrează aici. Cam așa arată o casă. Hola. Aquí no puede tomar el agua aquí. Pero es hervida. Mira, yo llevo el agua. Coffee. No, it's okay. It's okay. Mira, ven. It's okay. You drink coffee? Hello. Mi afilia. Nice to meet you. Cosmin. Oye, And there, what do you Yeah, take a picture, no problem. Prieteni, cam așa arată o casă într-o țară comunistă în 2026. E de Doamne ferește. Bine, acum se lucrează, am prins puțin că se lucrează aici. Și arată bucătăria. Oamenii au struguri. Mă gândeam că sunt falși. Cam așa arată scara blocului. Cel puțin e curățenie. Bine, în casă, mă rog, și la bucătărie nu pot spune același lucru, dar acestea sunt condițiile. Da, cam așa trăiesc oamenii, cu minimul necesar, adică în casă nu au nimic extravagant, nu e vorba de extravagant, nu au nimic ce noi considerăm normal. Toată lumea stă afară, la fiecare colț avem astfel de locuri de oamenii buni de toată. Trebuie să ai pe cineva care lucrează afară, care îți trimite și tu vinzi. În rest, până la urmă, cred că o să fie sau e, pentru mine cel puțin, mai interesant așa. Eu aveam o grămadă de informații pregătite pe care să vi le spun în primul vlog. Mă gândeam ca în vlogul 2 să fac un vlog de genul. This is new? Electrical? Electric. Expensive? Per comprare o Per comprare. Per comprare 3.000 americani. $3.000. Ah, so it's not for everybody. No, for everybody. This one is for everybody. Queste sì. Așa că dacă vreți să vedeți istoria Cubei, de ce este Cuba în situația de astăzi, cum s-a ajuns la embargo, ce înseamnă embargo, pentru că nu e chiar cum vedem sau cum ni se spune, propaganda există din ambele direcții, și de aici din Cuba, și din America, și din Rusia, Uniunea Sovietică pe atunci, pentru că toate cam din acea perioadă au plecat, toate problemele pe capul acestor persoane cam de atunci au plecat. Să urmăriți vlogul 2, unde o să vedem lucruri mai frumoase de aici, cam ce vrea guvernul, dar o să discutăm despre ce nu vrea. Chiar dacă ei mi-au zis să nu o fac, îmi pare rău, eu nu trăiesc în comunism, iar libertatea de exprimare trebuie să existe pentru toată lumea. Roșii, tomate, fasole 550 și ar veni $1, undeva la $1 fasolea. Din nou, oamenii stau la coadă pentru pâine. De fapt, așteaptă pentru că nu au pâine și oamenii așteaptă. Omul îmi spunea că a înțeles ceea ce vreau să văd și că și el vrea să arate realitatea cubană. Nimic în farmacie. Avem acolo câteva sucuri și cam atât. Două farmaciste, un geam spart
Vorbeam de mașini scumpe, acum să nu credeți că exagerez. Avem un Mercedes acolo. Ne spune că sigur o persoană care își permite o astfel de mașină nu a făcut bani aici în Cuba și a lucrat în afară. Sunt mulți cubani care locuiesc în America. Am văzut în Miami. Sunt anticubanii. Există o relație între ghilimele între Cuba și America, de care oamenii înainte nu știau pentru că erau orbi, ne spunea domnul, dar acum cu ajutorul tehnologiei, al internetului, oamenii de aici știu, pentru că vedem la televizor acest scandal, să spunem așa, între Cuba și America, dar în realitate foarte multe lucruri vin de acolo. Ne spunea că în acest moment în Cuba sunt 4 canale TV pe care le poți vedea din interiorul Cubei, dar sunt oameni care mi amiga, plătesc hay que decirlo. lunar. Estamos hasta cuándo? No se sabe hasta cuándo. Doamna a înțeles și a făcut semn că nu. Așa. Și văd ce se întâmplă în afară, pentru că au acces la 21 de canale. Am auzit această poveste de multe ori. De țigarete, țigări, orez, $1. Moneda nacional. Moneda națională, $1 e 20 centesimi. Si? Un euro, si. Omul spunea că e scump și asta, dar a zis că vreau să și văd. Pentru că una e să vorbești, alta să vezi. Adică 2 euro, 10 ouă, am un fel de piață unde oamenii vând fructe. This is plantain? Ese plantain. Plantain. Mango, arată foarte bine. Dușento, 20 de cenți. Morcov, castravete, 350, undeva la 60 de cenți. Foarte multe rădăcini, aici avem pepene. Am luat și eu aseară un pepene și nu era bun. Ardei 300, adică 600 kg, un euro kilogramul. Și cam așa arată, sunt poliți, sunt bătuți de soartă. Totul este la jumătate de kilogram, așa acum văd, este în jur de $1 pe kilogram. This is 400 for half a kilo? 1 kilo. 1 kilo? 1 kilo, ok. 400, undeva la 80 de cenți, eurocenți pentru kilogram. Din nou gunoaie, din nou oameni care caută prin gunoaie. Nu văd foarte mulți turiști și vreau să îl întreb de ce, poate ne explică. Eu știu de ce. Oamenii au frică să vină aici. Why do you think? Enfermedades. Percuelo, mira, percuelo. Omul ne spune că turiștii încep să nu mai vină din cauza gunoailor. Ne-a arătat în spate. Cred că oamenii nu vin pentru că le e frică de război, cum este și normal. Îl aud zilnic pe Trump spunând că astăzi luăm Cuba, în curând o să luăm Cuba. Oamenii de aici ne spun că se așteaptă ca să se întâmple ca în Venezuela, așteaptă că după o zi pe alta, nu se știe dacă e săptămâna asta sau săptămâna viitoare, că armata americană se grupează în Venezuela și acesta este motivul pentru care turiștii nu mai vin. Acum, statistica o spune, în mod normal Cuba avea în jur de 400.000 de turiști lunar, iar numărul lor s-a redus la 36.000. Vorbesc de ultimile 2 luni. Questo se chiama paladar, questo amico mio. Paladar. Sono paladari dove posso mangiare più economico che un ristorante di governo. Oamenii stau pe străzi, au 2 scaune, stau și vorbesc, ascult muzică, consumă foarte mult rom. Taxi, directo a la casa. You are full! taxi, plin. Alucinante. They are changing money. Sono la tienda della medicina privata. Dacă vrei medicamente, doamnele acolo au. Am trecut și zilele trecute și erau expuse, acum văd că nu. Țigări, foarte mult, 2500. Queste sono le sigarette, questo è il caffè cubano. This one here. Sì, buonissimo, viste? Y barato. 550, $1. $1 Sì, la paghetta. pachetul $1. Aici în centru ne spune că nu e nimic de văzut. Lucruri turistice, restaurante, stanno ristorante qua, però costano tanto. Aici e zona care lui nu-i place, zona pentru turiști este foarte scumpă. Aici pentru 2 persoane cam €30 te costă să mănânci. Este frumos, dar este scump și este doar pentru turiști. Noi am mâncat și aici în zonă, chiar aici avem cazarea. Cuba, dragi prieteni, Cuba direct din stradă, fără pic de editare, fără cenzură, fix cum autoritățile nu vor să vedeți. Îmi spune că aici trăiesc oamenii cu bani, totul este privat. Acolo am mâncat, unde am mâncat aseară. O să vă pun aici imaginile să vedeți cum arăta mâncarea. Am plătit de €30 pentru 2 persoane, de fapt €28, $30 pentru 2 persoane. L-am întrebat cum fac cei care
au bani în momentul în care le se strică o mașină, le se strică un Mercedes, pentru că aici nu există reprezentanță, oamenii de aici nu știu să le repare, dar el ne spunea că oamenii de aici le fac piesele. Dacă s-a stricat ceva, ei fac piesa aici. Această zonă este mai frumoasă, în spate avem centrul vechi, ploaia care vine. That's the army? Sí. Ok. Se uita așa pe furiș, armata care este în gardă. Oricum, în momentul în care voi vedeți acest vlog, eu o să fiu plecat. Frente se llama la Forteza del Morro. O să cer să vă traduc. Nu vorbesc spaniolă, înțeleg cât de cât pentru că se aseamănă cu italiana. Ne spunea că pe timpul coloniei spaniole, din câte am înțeles, porțile se închideau, iar în jurul acestor ziduri, era ca o fortăreață, nu intra nimeni. 9 seara închideau pentru ca pirații să nu intre. Și acum se trag focuri de, cred că cu tunul. Au păstrat tradiția încă de atunci, în fiecare seară la ora 9 se aud tunurile. Grazie per tutto. And maybe we'll see you again tomorrow, tomorrow no, today after tomorrow. Yeah, no problem. Prieteni, cred că este momentul să închid acest vlog pentru că am filmat foarte mult, am colindat, cred că tot centrul Havanei, exact ce mi-am propus am făcut, dar nu cum am gândit-o eu, așa că v-am tot repetat. Informațiile vor veni în vlogul viitor pentru că această țară are o istorie interesantă, dar acum asta a ieșit un vlog aproape dintr-o bucată, needitat, așa vreau să fie, pentru că așa cred că vedem cel mai bine realitatea de aici. Am ajuns într-o altă piață, într-o piață foarte mică. Aici avem cazarea. Aseară, cred că pe la ora 9, s-a dat stingerea. Am rămas fără electricitate. A venit, cred că în jur de ora 1. Am ieșit pe balcon, toată lumea ieșise pe balcon, muzică, pe telefon, totul întuneric. Am filmat câte ceva, o să vedeți imaginile. Zona este foarte bună, liniștită, dar pe stradă întâlnești fel de oameni. Până la urmă am dat peste un om care s-a dovedit a fi de treabă. A înțeles că îl ajut cu ceva dacă și el mă ajută pe mine. A vrut să fie filmat, a zis că nu e o problemă, nu se ferește de nimic. Ne-a spus foarte multe lucruri care mulți s-au oferit să mi le spună și în privat, nu doar pe cameră. Autocare cu turiști. Aici avem un muzeu la care se lucrează, Muzeul Revoluției. Vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați că aventura în Cuba continuă. O să vedem și viața la țară aici. O să vedem multe. O țară cu probleme, o țară care a început cu stângul pentru mine. V-am spus, m-au chemat la poliție. Haideți ca să vă povestesc și asta după care încep, pentru că oricum până la final ați rămas doar cei care urmăriți canalul și vlogurile cap-coadă de foarte mult timp. M-am trezit că sunt chemat la poliție. Pentru ce? Nu am aflat nici în ziua de astăzi, pentru că nu mi-au spus nimic clar. Am mers acolo, a venit seara de fapt proprietarul la mine, m-a sunat și a zis că trebuie să vin să vorbim. A venit, mi-a zis că l-au sunat de la poliție, pentru că aveau datele lui. În momentul în care am intrat, a trebuit, v-am zis, am trecut printr-un alt interviu unde a trebuit să dau toate datele. Ce fac, de unde vin, cât stau, unde locuiesc, adresa, numărul de telefon al proprietarului. Așa au luat legătura cu el. L-au sunat, omul a venit la mine și mi-a zis că la ora 10 mâine dimineață trebuie să mă prezint la poliție. A zis că ar fi bine să merg și eu cu tine, pentru că eu nu vorbesc spaniol, acolo nu știam dacă să dau de oameni care vorbesc engleză. Ok, mai pe repede înainte am ajuns acolo. Și oamenii de treabă, o femeie, după care a venit șeful, un bărbat. Am intrat ca într-un castel în sediul poliției acolo, poliția municipală, și mi-a cerut pașaportul, s-a uitat, a zis că ai foarte multe vize, ai călătorit mult. Da, am zis că în ultimii 4 ani avem în jur de 60 de țări vizitate, i-am spus exact cu ce mă ocup, canalul de YouTube, tot, adică nu am nimic de ascuns, totul la mine este transparent. No tengo dinero, no tengo. Copiii care cerșesc, după care s-a uitat, a ajuns la viza de America, pentru că este mare, pe pașaport se vede. M-a întrebat, am fost în America, dacă stăm în America, chestii de genul ăsta. De acolo am înțeles că totul are legătură cu America și este politic totul, și voiau să vadă prin întrebările pe care mi le-au adresat dacă am legături politice, dacă mă interesează politica și tot tacâmul, tot ce vine la pachet cu politica. De multe ori
zic că politica nu face decât rău și trebuie să stau departe. Acesta este unul din momentele care îmi confirmă ceea ce credeam. L-a trimis, ca să înțelegeți, mama l-a trimis. Era acolo în parc, se juca, el se juca să dea pe un topogan din acela. Mama l-a chemat, că am văzut-o în timp ce filmau și l-a trimis la mine să ceară bani. Ei bine, mi-au pus foarte multe întrebări. Femeia extraordinară, după care a venit șeful, polițistul rău, că avea o față de polițist rău, dar omul extraordinar. Nu știa, șeful nu știa engleză, ea ne traducea, aceleași întrebări, a înțeles, cred că a înțeles, după care m-a întrebat dacă iau interviuri pe stradă, pentru că acest lucru mi-a spus că nu este posibil, îți trebuie un alt tip de viză, i-am zis că nu sunt jurnalist și eu nu am venit aici să fac interviuri, ceea ce fac eu și acum că am discutat cu un om care a venit și mi-a prezentat orașul, nu este un interviu, este altceva și i-am explicat și situația, că mă gândeam că o să mă întâlnesc cu cineva și o să-mi arate orașul și a zis că e ok, e diferit, a înțeles, toate bune și frumoase și mi-au dat de înțeles să nu vorbesc nimic de politică, de politica actuală, că ei sunt într-o mare problemă din cauza Americii, să nu vorbesc nimic de politică, dar șeful a început să-mi explice toată istoria acolo, cum America este oaia neagră, nu zic că nu este în situație de față, dar nu e doar atât, e mai mult, o să vedeți în vlogul 2. El îmi povestea toate lucrurile, dar îmi spunea mie să nu vorbesc despre asta. În fine, a zis că este ok, am explicat ce vreau să fac, ce tipuri de vlog fac, că merg pe stradă și arăt ceea ce văd și cam atât, nimic mai mult. Dacă văd ceva ce nu-mi place, zic, dacă văd mizerie, o arăt. Ceea ce acum poate spuneți că nu trebuia să zic pentru că deranjează și scot în evidență problemele din țară, dar asta fac și nu puteam să zic că nu fac asta pentru că oamenii deja îmi verificaseră canalul și știau exact ce vloguri fac. Pozele se văd acolo cu gunoaiele unde sunt. Dar a zis că e ok, atât timp cât nu discut eu de politică. Eu până acum nu am discutat. O să discut în vlogul 2 despre istorie, care nu e politică, e istorie. Poate fi considerată politică, în fine. M-am gândit, ați înțeles. Până la urmă au zis că este ok, mi-au zis călătorie frumoasă, nu mi-au zis vacanță plăcută, că au înțeles că nu sunt în vacanță, cu toate că sunt și în vacanță. Ce a vrut să fie asta? Să-mi spuneți voi în comentarii de ce m-au chemat ca să mă întrebe fix aceleași lucruri, răspunsuri. No, gracias. Voia să-mi vândă pâine, domnul. Cu cât mergi, cu cât te plimbi, vezi lucruri interesante, dai peste oameni interesanți, oameni ciudați. Cred că m-au chemat mai mult pentru că au văzut ce tip de conținut fac și mai mult pentru intimidare. Poate greșesc, poate nu. Oricum, toate vlogurile mele sunt transparente, nimic ilegal, nimic ieșit din comun într-o țară normală. E ceea ce văd, vedeți și voi prin intermediul acestei camere. Cam atât, vă mulțumesc pentru că ați avut răbdare să mă ascultați, să rămâneți până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Nu uitați de hype, pentru că ajută acele puncte de susținere în limba română și ne vedem data viitoare tot de aici din Cuba într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!